Planul piramidal. Unchiule Gheară? Iată ce priveliște magnifică! Nu mai simt brațele! Nu vreau să mai fac asta! Trebuie să ții imaginea! Trebuie să iau măsuri permanente în legătură cu peisajul ăsta care îmi strică cu desăvârșire priveliștea. Și cu asta vreau să spun că piramidele vor fi distruse permanent. Zău, nu-mi plac deloc piramidele. Serios, nu știu cum să o spun mai clar. Tu te pricepi la istoria Egiptului și știi că faraonii aveau un sistem de scufundare al piramidelor în cazul atacurilor jefuitorilor de morminte. Da, sigur, știu totul despre asta! Bine, o să ai nevoie de această prismă ca să activezi dispozitivele fotosensibile ale piramidei. Cine are două degete de la picioare pe care nu le mai poate folosi și e super șmecher? Chiar eu! Creier, nu te furișa așa peste cineva care îmi dea care își curăță dulapul. Ce? Sunt amintiri din misiunile noastre. Jobenul pălărierului rău, cătușă din aur masiv și un ghem de păr de la Convenția de Aspiratoare. Oh, și evantaiul meu din misiunea în care Gheara a vrut să micșoreze marele zid chinezesc. Știi ce? Mă ajut să strâng toate astea înainte să le vadă unchiul Gadget? Hei, Penny! Credeam că ți-am spus să arunci ceasul cu cuc. Nu e orice ceas cu cuc, e un ceas special cu care Gheara a încercat să dea timpul înapoi. Nici măcar nu merge. Stai să văd. Gata! Șeful! Avem o nouă misiune. Avem motive să bănuim că agenția rău plănuiește ceva diabolic în legătură cu piramidele din Giza. Misiunea ta este să descoperi planul rău și să-l oprești. Mesajul se va autodistruge. Giza? Din Egipt? Din țara din care n-am nicio amintire încă? De acolo? Egiptul, țara de origine a superspionului Mumie și a fluviului Crocodilil? Acel Egipt? Da, la ambele întrebări. Știi, mumiile au fost primii agenți rău? Și tot de la ele am obținut primele potpurii? Oh, era să plec un obiect de artă furată. Grozav! Relicve egiptene autentice, așteptați-mă! Măști, urne, sarcofage! Sarcofage? Mai bine ți-ai duce mâna la gură să nu răcești? Cum? Magazin de suveniruri? 100% copii după relicve egiptene, așteptați-mă! Piramidele se vor închide în 5 minute. Îndreptați-vă spre ieșire. Puțin probabil să vedem vreo mumie veritabilă pe aici. Aha! Mumia! Șmecheria e să o iei prin surprindere. Unchiule Gadget, nu! Ar fi bine să stăm cu ochii pe el. Ia te uită la îngrijitorul ăla dubios. E dubios cât de puțin se pricepe la curățat, da. Dar mai bine ne-am concentrat pe mumii. Mă duc să văd ce-i cu îngrijitorul. Tu ai grijă de unchiul Gadget în vânătoarea asta de mumii. Frumos suvenir! L-am furat din magazin. Da, știm amândoi că nu găsești așa ceva la magazin. Și de asta mi se spune tricouri norocoase Talon. Și de asta mi se spune mie două picioare norocoase Penny. Nimeni nu-ți spune așa. O să-mi spună de acum. Să te văd cum scap de cătușele astea indestructibile fără cheie. Avem două opțiuni. Unu, mă iei cu tine, nu găsești declanșatorul, unchiul trimite alt agent mai puțin drăguț ca să distrugă piramida. Sau doi, îți arăt unde este declanșatorul și îmi dai drumul. Sau trei, te arunc la ghena de gunoi și cu asta basta. Îți dau și prisma asta dacă ești de acord. Oh, frumos! Bine, opțiunea 2, dar fără și retlicuri. Cu siguranță piramida asta e plină de tunele. Aha! Simbolul egiptean pentru tunel secret al mumiilor. Salutare, acolo jos! Asta numesc eu o vânătoare de mumii. Hai, braț, Gadget!
Bandaje de mumie. Să se noteze că v-am găsit ascunzătoarea secretă. Cum adică ai crezut că e aici acum o clipă? Ei, știi cum e. Pui ceva într-un loc sigur, apoi uiți unde e. Ții minte când ți-am zis fără șmecherii? Dacă ai căutat șmecherie în dicționar, ai găsi o poză cu tine. Sper că m-a prins dintr-un unghi bun. Știu eu că ascunzi ceva în mânecă. Și probabil și în mâneca celui de-al doilea tricou. Stai, mumie! Nu te poți ascunde aici mereu. Deși dacă ești mumie, chiar poți să te ascunzi aici mereu. Oh, ce groasă e! Și moale! Cea mai bună calitate pentru mumii. Opriți mumia! Nu, nici aici nu e. Hei, ia uite la semnul ăla. Să-mi așa, n-am prins. Aveți icrie cu mumii în piramidă. Știi ce-mi place cel mai mult la faptul că încerci să tragi de timp? Că putem petrece timpul împreună? Nimic! Ușurel, fetiță, sincer, e doar o chestiune de timp până găsim declanșatorul. Așa ziceam și eu. Nu e amuzant, Penny! Și ca să știi, a fost un râs sarcastic! Haide, brățar, spune-mi ce știi! Gheară! Mai bine răspund să nu bănuiască ceva. Fără imagine. Salonul Internațional de Gel de Păr. Talon la telefon. Talon, nu te văd! Știi că nu-mi place când dezactivezi funcția asta? Am o zi în care îmi stă prost părul. Altfel, totul e în ordine. Și apropo, o să o încasez de la Penny. Care Penny? Serios? Chiar nu știi? Ți-a dejucat planurile de 1.000.000 de ori. Mai spune-mi odată, care-i planul de data asta? Ți-am spus să te notezi! Băiatul ăsta și obsesia lui pentru păr nu se mai termină. Am dreptate, mâță? Trece timpul și declanșatorul nu o să se găsească singur. Hai, facem o trecere. Ce copil ești! Hei, așteaptă-mă! Dă la o parte cărămida din vârf. Ce să fac? O, domnișoara nu e la curent cu cărămizile cu fund fals? Orice ticălos are așa ceva. Oh, scuză-mi scepticismul. Aș vrea să te ajut, dar știi tu. Pe unde ai fi pus cheia? Știi cum e când pui ceva într-un loc sigur și apoi uiți unde e? Oh. Mulțumesc pentru ajutor. Fii sigură că o să-ți recunosc contribuția în scufundarea piramidelor. Oh, cred că alunec! De acord, sincer ar fi trebuit să-ți dai seama care e planul meu. Tu chiar aluneci! Ce-ar fi să fac ca piramida asta și să dispar? Te-ai prins? Opriți mumia! Hai, hai, prinde mumie, Gadget! Au! N-avem timp de pierdut, Penny! E o mumie pe aici! Zău, trebuie să-l dea afară pe îngrijitor. Cineva ar putea rămâne prins în dulapul ăsta. Penny, cum ai ajuns aici atât de repede? Mă crezi că există o intrare din magazin? Excelentă treabă! Piramida va mai rămâne aici încă 5.000 de ani. Apropo de piramide, uite un triunghi drăguț pentru colecția ta. Mersi, dar cred că renunț la colecție. Bună idee, Penny. Hei! Cine a stins lumina? Din cauza ta, șansa noastră de a avea o priveliște frumoasă s-a scurtărat! Da, partea asta e clară. Dar de ce să strici cea mai veche minune a lumii când am putea să ne uităm pe celelalte ferestre? Mă uit pe ce fereastră vreau eu!
Știi că nu te mai las niciodată să ieși din sarcofagul ăla, da? Unchiule Gheara!